Salutare, astăzi suntem la atelier cu Iulian. Avem un set de jucării noi de la Scuba Pro. Ce avem în cutie, Iulian? Două seturi de regulatoare pentru side mount. Cold water kit se numesc la Scuba Pro. Doar că pe lângă regulatoarele clasice care vin cu Scuba Pro, am pus în cutii furtunele și toate accesoriile pentru a face butelia stângă și butelia dreaptă. Bun. Hai să vedem din ce se compune echipa. Adică ce avem ca și treapta întâia, treapta a doua. Ce frumos arată. Asta este kitul pentru butelia din stânga, că este short hose. Da. Este un furtun braided de la Miflex. Vine cu kitul sau e... Nu, e luat separat. E luat separat. Kitul vine cu un furtun de cauciuc clasic, Scuba Pro. Care e mai rigid decât... Care este mai rigid și eu personal m-am obișnuit să am furtune flexibile care nu mă incomodează, nu mă deranjează în niciun fel. La fel, cu coturi tot e mai comod. Sunt mult mai moi. La fel am ales furtune braided, tot Miflex, și pentru inflator și pentru manometru și pentru inflatorul de la BCD sau inflatorul de la uscat. Da. 20 de centimetri 20 de centimetri. Inflator sau așa, să costumul uscat. Iar acesta este de 15 cm. 15, să fie aproape... Să fie cât mai scurt. Toată lumea zice că la side mount nu ar trebui să folosești furtune Miflex braided sau orice alt brand braided, pentru că sunt foarte elastice și în momentul în care le pui la butelie pică manometrul într-o parte. Da. Dar acesta fiind de 15 cm, nu cred că va face acel loop. Deci kitul ăsta se compune dintr-o treaptă întâi, care este... Dintr-o treaptă întâi, MK19 Evo. Așa, important e ca pentru side mount să aibă turelă. Are turelă. Așa. Așa. Aici i-am adăugat un dop de protecție. El normal vine cu un dop de genul. Da. După părerea mea, pe mine personal mă incomodează. Asta e cel mai lejer să-l pui. Îl pui înapoi în bagaj. Da. Îl adaugi când vrei tu. O chestie interesantă, văd că în cutie vine și cu imbus. Cu un imbus. Ca să strângi... Stai că nu pot să-l scot. E imbusul pentru treapta întâi. Da. Pentru deschis porturile. Da. O grămadă de porturi. O grămadă de porturi, o grămadă de accesorii poți atașa la această primă treaptă. De la senzorii de la computer. Da. Și tot felul de alte furtune de care ai nevoie în apă. Așa. Și treapta a doua, G260. Treapta a doua este un G260 clasic. Clasic, robust. Clasic și legenda Scuba Pro-ului. Da. Robust, nu se plânge nimeni de el, e perfect. Reglaj pre-dive, dive și eu chiar folosesc reglajul pre-dive. Da. Asta care e destul de fin. Un muștiuc moale pe care îl schimbi super repede cu un fast release buckle. Da. Minunat. Un alt reglaj fin, destul de fin. Asta este încă nou și de asta merge puțin mai greu. Păi să ne apucăm să le și manometru, care este un manometru slim. Da, ceva minimalist pentru... care a venit îmbrăcat într-un stretch de sandwich-uri. Asta este. Așa, stai puțin. Bun. Deci ne punem pe masă ce avem nevoie. Un imbus, o cheie de 14. Manometru. Așa. Eu încep cu manometru. Siliconică, ele sunt unse absolut toate cu vaselină siliconică. Bun, începem cu manometru. Furtunul scurt.
acum punem furtunul de la inflator. Acum depinde de fiecare ce folosește pentru dry sud sau doar inflatorul de la BCD, care vine în capul turelei. În capul turelei. Un low pressure port acolo. Manometrul vine pe... Și asta e setup-ul de side mount, partea stângă. Îi mai trebuie un colier de bungee la treapta a doua, pe care să Un colier de bungee pentru Așa. a pune treapta a doua la gât. la la gât și nivelul pe, gâtului. pe butelie în timpul depozitării. Exact. Iar Manometru ăsta, scurt. cel mult poate să ducă într-o parte, ceea ce nu cred că e deranjant, că poți să-l aduci foarte ușor, Da. să-l vezi. Deci super ușor îl ridici, îl vezi. Dacă atârnă nu te incomodează, nu pare că ar putea să ai căței de orice. Nu pare și se întâmplă. Bun. Un setup de side mount. Aici am făcut partea stângă. În continuare, setul side mount de la Scuba Pro Cold Water Kit. Partea dreaptă a setului, cel cu furtun de 2 metri. La fel, avem manometru, treapta a doua, G260, furtun pentru manometru, 15 cm Miflex, furtun pentru inflator sau pentru costumul uscat, 20 de cm tot Miflex, treapta întâi MK19 Evo de la Scuba Pro, un cot de 90 de grade și furtunul de 2 metri. Și la fel ca și kitul celălalt, primești un imbus pentru treburile astea de aici. Șuruburile de la turelă. Pentru porturi. Pentru porturi.
stânga și dreapta. Furtunul lung și furtunul scurt. Happy side mounting.